Pentru persoanele private de libertate, ieșirea în aer liber și activitățile de ecologizare de astăzi au însemnat mult, mai ales că au reușit să iasă din cotidian și din mediul închis al penitenciarului. Astăzi, de ziua Pământului, am ieșit ca să avem grijă să întreținem parcurile, să faceți curat. Să facem curat, practic, da, pentru această comunitate. Încercăm să ne reabilităm și să facem ceva creativ pentru comunitate. E o ocazie și pentru voi să mai ieșiți, vă prinde. Este o ocazie minunată, chiar ne bucurăm de această ieșire la muncă, în aer liber, este minunat, este o inițiativă minunată. Este o ocazie foarte bună să ieșim, să nu mai stăm în mediul penitenciar și ne bucurăm că putem să ajutăm Severin. Faceți curat? Da, facem curat, tăiem iarba, strângem peturile, gunoaiele. Totodată, deținuții au avut ocazia să participe la ecologizarea mediului înconjurător prin curățarea parcurilor și a zonelor verzi din municipiu. Ziua Internațională a Pământului, 22 aprilie, a fost marcată astăzi în penitenciarul Drobeta Turnu Severin printr-o activitate organizată de către Serviciul Educație. Această activitate practică constă în ecologizare și în frumusețare a parcului din cetatea medievală Drobeta. Acțiunea de astăzi face parte dintr-un proiect de reintegrare finanțat de Uniunea Europeană.